O analiză pertinentă a colaborării cu instituțiile partenere a Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Vaslui a fost realizată marți în sala de conferințe Ștefan cel Mare din Vaslui de către directorul general Dragoș Cazacu, dar și multitudinea de invitați de marcă care au reprezentat la nivel înalt instituții cu atribuții decisive în domeniul protecției copiilor în România. Foarte multe și selecte personalități implicate în domeniul atât de vast și de complex al protecției copilului au ținut să fie prezente la conferința de presă care a reliefat activitatea și eforturile spectaculoase făcute în ultimul an de specialiștii Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului din județul Vaslui. La manifestarea de marți, care a avut loc în sala Ștefan cel Mare a Consiliului Județean Vaslui, au fost prezenți reprezentanți și specialiști ai Direcției de Protecție a Copilului Vaslui, ai Consiliului Județean Vaslui, dar și a instituțiilor partenere ale direcției în această spinoasă a protejării și respectării drepturilor copilului. De asemenea, au fost prezenți și șefii unor instituții naționale cu atribuții în acest domeniu. Astfel au participat președinte al Autorității Naționale pentru Protecția Drepturilor Copilului și Adopție, UNICEF România, directorul executiv al Asociației Alternative Sociale și mulți alții. Știți cu toții că în ceea ce privește protecția copilului, persoanelor cu handicap, noi am făcut niște pași importanți în modernizarea sistemului și pașii ăștia importanți n-ar fi putut fi făcuți fără sprijinul autorității competente. De aceea ne bucurăm foarte mult că astăzi avem ocazia să o avem dintre noi cu președinta acestei autorități și să-i mulțumim pentru faptul că un program, întotdeauna programul autorităților este foarte complicat și a făcut loc și pentru această vizită și vă mulțumesc și dumneavoastră tuturor celor care ați dat curs invitației de a fi prezenți, pentru că pentru fiecare dintre noi timpul este prețios, dar dacă e vorba de rezolvarea unor sarcini care ne privesc pe toți, este bine să participăm la întâlnirile astea și de fiecare dată atunci când ne-am adresat dumneavoastră, ați dat curs acestor invitații. Așa cum spunea și domnul președinte, de-a lungul timpului s-au făcut pași importanți, s-au făcut progrese mari în protecția copilului. Dar, în același timp, mai mult de făcut. Dacă, într-adevăr, s-au făcut, aș putea spune, progrese majore, ceea ce privește îngrijirea copiilor în sistemul de protecție specială, în continuare, anul nostru e prevenirea separării copilului din familie. Dar rolul nostru al tuturor celor de aici este să încercăm fiecare acolo unde suntem, să sprijinim familia și copilul să rămână acolo unde este. Când vorbim de protecția drepturilor copilului, nu vorbim doar de separarea îngrijirea în sistem, ci mai degrabă trebuie să privim unde asamblu, să ne gândim, copilul merge la școală, este sănătos, este alături de familie și până să încercăm soluția. Și am să profit acum și vă invit pe toți cei care veniți la întâlnire și ceilalți cu organizațiile non-guvernamentale care sunt prezente aici, să încercați să convingeți și prima dată sau să încercați să-i sprijiniți și depuneți proiecte pe PNRR. Cred că centrele de zi sunt o soluție viabilă la momentul acesta. Cu atât mai mult cu cât, probabil, deja știți sau dacă nu știți, vă spun acum, pentru că de-a lungul timpului s-au făcut o greșeală sau a fost o scăpare, nici nu știu cum să numesc, dacă Direcțiile Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului au fost sprijinite încă din anii 90, au fost sprijinite comunii, atât din coordonare și din marea metodologică, dar au fost sprijinite și financiar, pentru că nu poți face mare lucru în domeniul social fără oameni și fără bani, acest lucru nu s-a întâmplat și la nivelul primăriei. Prin intervenția mea, nu vreau să aduc o laudă cuiva, ci doresc să împărtășesc cu dumneavoastră și să scot în evidență un exemplu la nivelul județului de colegialitate, colaborare, prietenie, un exemplu de bună practică de care am avut parte în această perioadă și un exemplu de parteneriat public-privat, atât la nivelul județean cât și la nivelul național. Spun acest lucru pentru că spun acest lucru la un an de la debutul acestei colaborări, având în vedere că anul trecut, în luna martie,
de la un telefon primit de la autoritate la puțin timp după izbucnirea conflictului armat în Ucraina. Am ajuns împreună cu specialiștii din Autoritatea Națională, cu specialiștii din UNICEF, cu specialiștii la alternative sociale, să intervenim pe toată raza județului Vaslui în ceea ce privește serviciile sociale aportate ca sprijin copilului.